Pentru a participa la o expoziție chinologică este nevoie de un pic de dresaj. Câinele trebuie să aibă un mers cât mai grațios, se cere o anumită postură în ring. Chiar și în afara competiției, unii câini știu să arate că sunt mereu vedete. Zici și mie, Cătălin, câte tipuri de concurs, de competiții sunt? Cam auzit multe, de nu am, nu am degete la mâini să spun câte sunt, dar cele mai populare ar fi aceste expoziții de frumusețe, care printre altele au o valoare foarte mare. De ce? Pentru că atestă, din punct de vedere al aspectului, calitatea unui exemplar dintr-o rasă. Și acel exemplar poate mai departe să perpetueze mai mult și poate să... Bine. Ia uite-mă, v-a dat afară, fii atent. Asta e foarte... Ce cool e asta, fii atent. Deci, afară. Este foarte important să știm că un câine are valoare chinologică. Indiferent că dresăm câinele pentru expoziții sau facem un simplu dresaj de companie, este întotdeauna nevoie de recompense și de mult exercițiu. Trebuie încurajat și cheful de joacă. Păi hai să vedem dacă mă încadrez. Capul jos! Capul jos! Adu coșul! E? Așa, cu șase. Aha, aha. Ia mingea! Uite mingea! Mingea! Iau! Hai să ne învelim! Hai, bine! Nu se poate să înveli cățelul! Fac așa? Și cum faci tu așa? Cu cele? Așa? Mhm!